tot ce aveam nevoie era puțin de odihnă. Așa este laguna. Da, e adevărat. Dacă toți suntem în pat, de ce să nu ne culcăm? Ok. Noapte bună. Noapte bună, fetelor. Noapte bună. O să dormim ca niște îngerași. Așa este. Bine, să strângem lumina. Nu se la lumină. De ce fără să... Mă duc să-mi fac o baie mai bună. Cam sit. Bună noapte, Fred. Sau de dușură să le faci ceva. E dimineață. O să mă duc să mă pierd și să fac o plimbare după aceea. O să ies un pic afară. Am luat perna cu mine de greșeală. Nu-i nimic. Așa. Trebuie să... Da, mă schimb. Probleme de funcțiune. Probleme de funcțiune. Probleme de funcțiune. Nu filmăm ce trebuie. Nu filmăm ce trebuie. Cred că ceva altceva. Să nu? Problemele de funcțiune. Probleme de funcțiune. Probleme de funcțiune. Scuzați-mă, trebuie să plec. O să mă duc să fac o plimbare. Pa, laguna-i, adică, ești bine? Da, sunt bine, v-am spus de atâtea ori. Fac un pic de plajă. Pe jos, pe casă, să luați pătură. Dar la pătură, dar nu vreau să stau pe pătură. Ok. Ce schimb drăguț. Că noi... Așa. Frumos. Iar-și cu bluza mea rău. Nu contează, nu o să vă dăm seama. O să mă duc acasă înapoi. Se pare că trebuie să fac și eu un pic de plajă. Mă duc să-mi iau din valiză ce trebuie. Gata, mi-am luat această foturică. Să o tind un pic. Ce bine. Așa e mai bine. Trebuie să fac un pic de plajă. Fiți serioși.
să mă bronzez și eu un pic. Uitați-vă la mine ce albă sunt, nu? Asta un pic. Asta fiu zburătoare. Da, așa. Un pic. O să încerc să zbor. Să fac niște poze. Așa e mai bine să te bronzezi. Zburând pe jos, da. Așa. O să rog pe cineva să ne ducă un castron cu cereale. Un castron cu cereale, vă rog. Da. Ce bine e. E cam și un pai. Pai micuț. Pai micuț. Dați-vă o felie de pizza. Bun. Am făcut destul la plajă. O să mă duc să mă odihnesc. Da. O să vă prezint cabana. Asta este cabana Sonerii. E un clopoțel. Ele... Da, este valabil. Da, așa e cineva să se desfădează. Nu spuneți. Aici. Așa. Da. Și acesta a fost videoclipul cu partea Monster High la pădure, partea a doua.